Cum să faci bani la bursă investind în acțiunea AstraZeneca. În acest videoclip, cum să faci bani la bursă investind în acțiunea AstraZeneca, voi analiza acțiunea companiei britanico-suedeze AstraZeneca plc, conform teoriei rafinate a valorilor lui Elliott. Vă voi prezenta cum se face un money management profesionist având la bază un risk-reward bun și având la bază psihologia din spatele mișcării maselor de investitori în funcție de aversiunea dumneavoastră la risc. Să-i dăm drumul. Profilul companiei și unde poate fi tranzacționată acțiunea AstraZeneca. Compania a fost formată prin fuziunea companiei suedeze Astra AB și a celei britanice Zeneca Group și este o companie farmaceutică și biofarmaceutică cu sediul la Cambridge, în Regatul Unit, listată în cadrul Nasdaq Stockholm, London Stock Exchange și Nasdaq, sub simbolul AZN, dar și pe alte exchange-uri cum ar fi Bombay Stock Exchange cu simbolul 506.820, parte din indexul FTSE 100 și poate fi tranzacționat atât 1 la 1 cât și în marjă la diversi brokeri de retail. Acum că ați ajuns până în acest punct al videoclipului, dați un like și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Vă mulțumesc foarte mult că ați rămas alături de mine până în acest moment și vom continua cu secțiunea analiza grafică având la bază teoria rafinată a valorilor lui Elliott. CEO-ul companiei AstraZeneca, Pascal Soriot, a făcut o treabă extraordinară. După ce a văzut că în trecut compania a tăiat costurile în continuu, el nu a făcut decât să-și îndrepte compania spre ceea ce trebuia să facă în principal în industria farmaceutică, să se focuseze pe știință și să dezvolte medicamente, nu să revândă capsule de medicamente. Astfel că a suspendat buyback-urile, a crescut cheltuielile pe cercetare și dezvoltare, concentrându-se pe cancer, sectorul cu cel mai rapid ritm de creștere și luând decizii mai îndrăznețe, astfel că acțiunea companiei a început să dea roade. Poate observa acest lucru pe urcarea fulminantă pe care a avut-o această acțiune de la jumătatea anului 2016, când prețul a urcat de la nivelul de 3.821 la 10.120, nivel maxim înregistrat în anul 2020, în data de 20 iulie. Apoi, prețul acțiunii AstraZeneca a scăzut la nivelul de 7.196, 28,89% mai exact, minim ce a fost înregistrat anul trecut în data de 23 decembrie 2020. De la acest preț, valoarea acțiunii a înregistrat o mică urcare până la nivelul de 7.529 de 4,6%. După multiple măsurători pe care le-am făcut pentru a compara valurile între ele, constat că acțiunea trebuie să se afle în faza a doua unei corecții complexe, WXY în galben. Dacă nu mai coborâm sub nivelul de 7.196, valul W a fost încheiat și vom urca pe valul X, având în vedere că valul WXY e parte din valul B cu verde, de grad superior, putem avea multiple forme de flat-uri și alte structuri, inclusiv un expanded flat, adică o urcare la maximul înregistrat anul trecut de 10.120 și coborâre sub 7.196 după aceea. E doar un scenariu, dar este posibil, așa că vom avea după cum urmează două tranzacții. Funcție de aversiunea de risc pe care o aveți dumneavoastră. 1. Tranzacția agresivă. Intrare buy market sau buy limit sub prețul pieții, adică sub nivelul de 7.529, poate mai câștigăm ceva din ce pierdem pe spread și pe comision, având ca țintă nivelul maxim istoric. Acum, dacă avem noroc și cumva nu am numărat bine valurile, va pleca direct pe maxim și înseamnă că valul B cu portocaliu, acel running flat, nu e încheiat la data de 17 martie 2020 și va fi repoziționat în locul valului cu galben W. Acum, dacă prețul pleacă și nu apucați să intrați din vari motive, ar trebui să așteptați ca prețul să construiască valul Y, care în funcție de situație poate fi oriunde între 7.196 și 10.120, în funcție de unde se închide valul X, dacă valul X sparge maximul sau nu, dar poate îl prindeți pe la 8200 cu succes. 2. Tranzacția conservatoare. Buy stop peste nivelul de 7930, adică la invalidarea valului A cu violet. Chiar dacă e profit mai puțin, nu vă lăcomiți, fiindcă dacă faceți asta s-ar putea să pierdeți tot profitul și să fiți nevoiți să țineți acțiunea mai mult decât poate ați plănui să o țineți.
Și așa targetul e puțin iluzoriu în sensul că nu știm ce structură va dezvolta, dar pe termen lung va funcționa acel target menționat în scenariul tranzacției agresive. Top loss-ul pentru ambele tranzacții trebuie să fie sub minimul de la valoarea de 7196. Dacă ați ajuns până în acest punct, dați și un share, vă rog, să vadă și alți pasionați de investiții și analize de tranzacționare profesioniste. Scrieți un comentariu dacă aveți întrebări în legătură cu această analiză bursieră. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept. O seară bună!